aici un videoclip despre istorie, mai exact despre Ștefan cel Mare. Haideți să începem. O să începem prin a ne uita la un videoclip pe care l-am ales pe YouTube, special să-l vizionăm împreună. Eu am doar 12 ani, sunt în clasa 5-a și pot spune că îmi place foarte mult la școală, altfel nu aș mai fi ales să fac acest canal de YouTube. Mă scuzați pentru net, dar acesta merge foarte greu și nu cred că o să funcționeze așa bine. Uite, am găsit acest videoclip. Acum îl vom asculta împreună. Și după aceea vom analiza ceva ce... Ștefan cel Mare este considerat o personalitate marcantă a istoriei României, înzestrată cu mari calități de om de stat, diplomat și conducător militar. Aceste calități i-au permis să treacă cu bine peste momentele de criză majoră, generate fie de intervențiile militare ale statelor vecine, fie de încercări, din interior sau sprijinite din exteriorul țării, de îndepărtarea sa de la domnie. În timpul domniei sale Moldova atinge apogeul dezvoltării sale statale, cunoscând o perioadă îndelungată de stabilitate internă, prosperitate economică și liniște socială. Pe plan intern și-a bazat regimul pe o nouă clasă conducătoare formată din oameni proveniți preponderentă din mica boierime, ridicați la demnități pe baza meritelor militare, loialității față de domn sau a înrudirii apropiate cu acesta. De asemenea a sprijinit foarte multă dezvoltarea răzeșimii prin împroprietăriri colective ale obștilor de răzeși, în special în urma războaielor și bătăliilor purtate, fapt care i-a asigurat loialitatea acestei clase, liniștea socială în țară și forța umană pentru a avea o armată de masă oasta cea mare. Pe plan extern a reușit să ducă o politică realistă având de două mari linii directoare, impunerea sau susținerea unor conducători favorabili în țările vecine mici, țara românească și Hanatul Crimeei, și o politică de alianțe care să nu permite niciuneia din marile țări vecine Imperiul Otoman, Regatul Poloniei și Regatul Ungariei să obțină o poziție hegemonică față de Moldova. A încercat, fără succes, realizarea unui sistem de alianțe internaționale împotriva turcilor, trimițând sol la Papa de la Roma, Veneția, Ungaria, Polonia, Cehia și Persia. În plan militar a urmărit două direcții majore de acțiune. Prima a fost crearea unui sistem de fortificații permanentă la granițele țării în timpul său, construindu-se sau dezvoltându-se rețeaua de cetăți ce cuprindea cetățile de la Suceava, Neamț, Crăciuna, Chilia, Cetatea Albă, Tighina, Orhei, Lăpușna și Hotin. Cea de-a doua direcție majoră a fost crearea unei armate moderne cu o componentă permanentă, profesionistă și semiprofesionistă și o componentă de masă, formată din corpuri de răzeși înarmați, mobilizați în cazul marilor campanii militare. Pe parcursul domniei a dus peste 40 de războaie sau bătălii, marea lor majoritate victorioase, cele mai semnificative fiind victoria de la Baia asupra lui Matei Corvin în 1467, victoria de la Lipnic împotriva tătarilor, în 1469 sau victoria reportată în bătălia de la Codri Cosminului asupra regelui Poloniei Ioan Albert, în 1497. Cel mai mare succes militar l-a reprezentat victoria zdrobitoare din bătălia de la Vaslui împotriva unei puternice armate otomane conduse de Soliman Pașa Beylerbeiul Rumeliei, la 10 ianuarie 1475. În urma pierderii acestei bătălii, în anul următor sultanul Mehmed al II-lea va conduce în persoană o expediție în Moldova încheiată cu înfrângerea armatei Moldovei, în bătălia de la Valea Albă Războieni.
După 1476, Ștefan a fost nevoit să accepte suzeranitatea Imperiului Otoman, obținând condiții foarte bune pentru Moldova. În schimbul unui tribut anual modic, țara își conserva intacte instituțiile și autonomia politică internă. Ștefan cel Mare a fost un mare sprijinitor al culturii și al bisericii, ctitorind un număr mare de mănăstiri și biserici atât în Moldova, cât și în țara românească, Transilvania sau la muntele Athos. Pentru aceste merite a fost canonizată de Biserica Ortodoxă Română, cu numele de Ștefan cel Mare și Sfânt, la 20 iunie 1992. A fost căsătorită de 3 ori, cu Evdochia fiica marelui Cnaz de Kiev, Maria din Mangov din familia imperială bizantină și Maria Voichița fiica lui Radu cel Frumos, căsătorie în care s-au născut 7 copii. Începând cu 1497 l-a asociată la domnie pe fiul său Bogdan al II-lea, care îi va succede la tron. A murit la 2 iulie 1504 fiind înmormântată la mănăstirea Putna. Ok, din acest videoclip am înțeles că Ștefan cel Mare a fost un domnitor care pe parcursul timpului domniei sale a purtat multe războaie și a avut multe căsătorii. Despre războaie putem spune că majoritatea au fost victorioase, pierzând cam 2-3 pe acolo, foarte puține, și cele mai importante au fost bătălia de la Vaslui, de la Codri Cosminului, de la Leipzig, și de la Baia. Toate împotriva Ungariei, Poloniei și Imperiului Otoman. Dintre toate, cea mai semnificativă a fost spusă că a fost cea de la Vaslui. Atunci când Ștefan cel Mare a reușit să doboare o uriașă armată a turcilor. Ce nu s-a spus este faptul cum a ajuns acesta la tron. El a ajuns la tron prin uciderea tatălui său, Bogdan I, care a fost ucis de Petru Aron. Când era la o nuntă, era la masă, atunci a fost decapitat în fața lui Ștefan. Ștefan atunci a fugit în pădure, departe, și a spus că o să-l înveți minte pe Petru Aron atunci când va crește mai mare. O legendă faimoasă lui Ștefan cel Mare arată cum când era mic în Borzești, acesta se juca cu niște copii de-ai lui prieteni, de-a tătarii și de-a moldoveni. El era de partea moldovenilor, iar prietenul lui era de partea tătarilor. Atunci când se jucau, venise și tătarii adevărați, de ceea ce copiii s-au speriat, desigur. Atunci când înainte să vină tătarii, se jucau ei, s-au jucat așa mult încât au ridicat unul dintre copii într-un copac, ca și cum l-ar spânzura pentru că era tătar și totuși era tătar și moldovenilor nu prea le plăceau tătarii. Și când au venit tătarii adevărați, acel copil a fost lăsat sus în copac și acel copil era și cel mai bun prieten al lui Ștefan. Atunci când tătarii au venit, l-au văzut pe copil și unul dintre ei a spus că nu trageți în acel copil, am să-l nimeresc eu cu o săgeată direct în inimă. Și cum a zis, așa a și făcut. Iar Ștefan, văzând astea de pe calul pe care era cu tatăl său, pe Bogdan I, a jurat că când va crește mare, va ataca acești tătari și îl va lua pe ucigașul prietenului său și îi va da aceeași soartă. Despre victoria măiasă de la Vaslui avem câteva poze cu o statuie înfăptuită de oameni care stau aici și l-au iubit pe Ștefan. Este o statuie mare care acum în prezent este în construcție, din câte știu, și sperăm să se facă cât mai devreme, să mergem acolo, să luăm poze și să vă arăt cât de frumos se face. Acesta este Ștefan cel Mare.
îi se mai spune și sfânt, cum ați auzit, deoarece acesta după fiecare bătălie ctitorea câte o biserică. De ce ctitorea? Păi îi mulțumea lui Dumnezeu pentru că l-a ajutat în victorie, iar sfântul preferat al lui Ștefan era Gheorghe, sau să spun mucenicul Gheorghe, care îi dădea mereu curaj acestuia. Cam atât pentru astăzi, vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine și vă aștept să mai facem episoade. Pa, pa!